Satură Și pipi face? Și crește dinți. Da. Îi crezi dinți, uite, îi dai înapoi. Așa. Aici face. Nu face. Nu știu că și-am încercat cu aia. Nu cred că are pe nicăieri vreun sens. Și aici. Și aici face mai mult. Ce, Doamne Sfinte, că e cel mai drăguț. Și ai Laura. Ce are? Laura. Ia, iar. Nu toată lumea te place. Da? Ce ai? Să pun aici să nu cadă din... O să zică lumea că am înnebunit. Gata. Fac cănani. Pam. N-au nici unghiile prea mari, le-am avut mici. Și de aia. Mama. Da, da. Așa zici și ea. E foarte. Da, e foarte. Am primit un copilaș. Copilaș. Cred că au fost puși să facă prostii.